Salutare! Eu mă bucur că v-ați găsit timp și ați venit astăzi la acest webinar, la această întâlnire, mai bine zis, la care vă invit cu tot dragul să vă conectați și camerele, să vă văd, să vă simt că sunteți aici, că sunteți aici și acum. Și vreau astăzi pur și simplu să vă povestesc, să vă împărtășesc din trăirile mele, din conștientizările mele de ultimă oră. Și la fel și voi să conștientizați poate pentru voi anumite chestii, pentru că nu întâmplător am simțit ca să le împărtăș live. Poate că cineva dintre voi exact se află la un anumit capitol similar. Eu de multe ori observ că cam eu cei ce trec după o perioadă sau în același timp, doar că pe alte arii și voi sau câmpul sau majoritatea dintre voi trec în alte situații, aceleași lecții, să zic așa, anumite aceleași conștientizări și cei ce reușesc eu să captez, să înțeleg, asta vă ajută și vă ajută să fiți poate mai prezente și să observați anumite nuanțe. Într-adevăr, o parte din mine, adică o pasiune a mea, este ca eu să observ subtilitățile, dedesubturile, să înțeleg da, de ce e așa, de ce nu e așa, mecanismele. Și asta, v-ați gândit vreodată că asta are atât beneficii cât și dezavantaje? Adică, real, eu credeam că, păi bine, și poate multe dintre voi vreți capacitatea asta de a vedea, de a simți câmpul, de a vedea de desubturile, de a înțelege mecanismul, de ce e așa, de ce e așa. Și iată, eu am conștientizat asta de curând și asta așa de neplăcut, că din această dorință a mea de a înțelege anumite lucruri, am atras anumite situații în viața mea neplăcute, dar în care eu să mă poziționez în așa fel încât eu să înțeleg și să înțeleg cealaltă persoană, să înțeleg cauzele, să înțeleg mecanismele, de ce asta se întâmplă. Cumva să studiez și să înțeleg psihologia în practică, nu în teorie. Și într-adevăr am învățat foarte multe, dar cu prețul unor experiențe pe care nu neapărat cele mai plăcute, nu neapărat cele care sunt mai împlinitoare. Și când am pus, ia să văd, ia să mă opresc, pentru că multe lucruri ele decurg în paralel, ele se întâmplă. Viața decurge de la sine și oricât de mult n-aș ști, n-aș cunoaște, n-aș percepe, unele lucruri, deci nu pot să fiu conștientă de tot. De asta, chiar și pe voi, dacă aveți impresia că oamenii sau mentorii sunt conștienți, chiar dacă știu conștienți de 100% de tot, nu, pentru că nu ai cum. Viața în sine merge și te curge fără ca tu să fii prezent în tot. Da, poate poți fi mai prezent decât ceilalți, mai conștient de anumite lucruri, dar nu poți să înțelegi chiar toate lucrurile la un capăt la altul și să fii prezent în toate. Cel puțin eu încă n-am ajuns acolo și nu cunosc încă persoane, adică apropiate, care să fie 100%, pentru că asta ar fi probabil că mult mai... E un alt stil de viață, probabil, și poate că o să ajung, cine știe, iată eu dacă mă conectez acum. Uh, Se poate, dar tot parcă nu 100%. Iată eu acum, ce sunt parcă 100% să fii prezent și conștient în toate, nu pentru că sunt unele lucruri care eu tot spun, dar niciodată nu le-am înțeles la acest nivel. Că unele lucruri ele sunt ghidate de subconștient. Deci nu de mintea conștientă, dar de mintea subconștientă. Și tocmai pentru că ele sunt ghidate de mintea subconștientă, uh, tu nu poți avea acces acolo 100%. Da, noi putem foarte mult să lucrăm cu subconștientul și din subconștient să aducem în conștient, dar în același timp, iată, vă gândiți-vă, dacă noi acum funcționăm 10% din conștient și 90% din subconștient, în general, adică creierul uman sau la cineva încă și mai puțin.
Păi, ca să se întâmple 100% din conștient sau 90% din conștient, asta ar trebui niște shifturi masive să se întâmple, în general, de cum lucrează populația umană. În fine. Și deci, multe lucruri, deși ele se întâmplau, da, pot să fiu prezentă mai mult într-un domeniu, mai conștient într-un domeniu de ce se întâmplă asta, sau în alt domeniu, sau mai multe domenii, dar în toate sau în toate mecanismele, nu. Și după aia, când parcă se întâmplă anumite chestii și parcă vezi că nu-ți plac, nu-ți plac, nu-ți plac și parcă se adună multe chestii și nu înțelegi, dar de ce s-au întâmplat astea, știi? Și le pui pe pauză. Le pun, da, le-am pus, vorbesc despre mine ca să vă fie mai ușor să accesați. Deci le-am pus pe pauză, stai un pic, că mi-asum puterea de creator. Deci dacă eu ca creator am creat ceva, unde mie nu-mi place ce am creat, unde eu n-am fost prezentă și care a fost nevoia mea, care era important să fie satisfăcută prin acel mecanism. Și atât eu, paralel cu ceea ce povestesc, eu vă invit ca voi, ceea ce povestesc eu, voi să o proiectați asupra propriei voastre istorii. De exemplu, anumite întrebări pe care eu le pun, voi să vedeți exact în istoria voastră, în viața voastră, unde la fel se întâmplă, unde la fel se întâmplă și aspecte, da? De exemplu, unde, ca creatori, ați creat ceva în care n-ați fost 100% prezente și care a ajuns să nu vă placă. Și în care poate primul impuls este să arătați cu degetul. Adică să zici că nu, că celălalt e vinovat, că eu sunt victima aici. Și să înțelegi că chiar dacă asta pare că tu ești victimă într-o situație, tu mereu ești și creator, adică tu ai avut nevoie de asta. Tu ai creat asta, tu ai atras asta pentru că chiar ai avut nevoie, tu de acolo ai și plusuri și ai și minusuri. Ei bine, și când am înțeles că eu am atras anumite situații care mie nu mi-a plăcut, din nevoia mea de a înțelege mecanismele, înțelegerea acestor mecanisme m-a adus ca să înțeleg mai bine și să fiu un terapeut foarte bun și să lucrez cu oamenii la o viteză mai mare și să înțeleg mai repede, să mă conectez și să înțeleg. Ah, iată, a fost bun, a fost bine până aici, da? Deja cumva nevoie încheiată, deja mă consider un terapeut bun, mecanismele știu, pot să citesc câmpul ușor și așa, dar iată acolo rămâne ca eu să schimb strategia. Și iată schimbarea acestei strategii, la fel poate să dureze, la fel poate să ia mai mult timp, că stai un pic. Tu nu mai vrei și de obicei când noi nu mai vrem ceva, ce avem tendința de parcă să ștergem tot cu buretele, să, să zicem, nu, gata, nu mai vreau, renunț la tot. Din ce e nevoie asta? Din nevoia că poate un pic suntem supărate sau supărați pe noi pentru că n-am creat neapărat ce am vrut. Sau poate că supărați pentru că n-am putut să fim conștienți 100%. Și apoi ne dăm voie un pic să fim supărați. Sau vinovați, sau rușinați, sau ce emoții sunt la suprafață. Și după aia să înțelegem, stai un pic. Am avut nevoie de asta. Hai să recunoaștem și meritele. Că au fost și părți bune în asta. N-au fost doar minusuri. Și când înțelegem aceste aspecte și ne asumăm aceste nuanțe, deși neplăcute, vine o parte din puterea noastră înapoi la noi. Și iată aici, un lucru un aspect pe care tot vreau să-l împărtășesc cu voi dintr-o sesiune de mea este că cine este victima? Victima este acea persoană care nu își asumă responsabilitatea percepției. Repet încă o dată, ia conștientizația. Deci fiți maxim, maxim atente din tot ce faceți. Victima
este persoana care nu își asumă responsabilitatea percepției. Detaliez ce să are în vedere. Adică, noi știm că noi creăm viața noastră în dependență de credințele noastre interioare, conștiente, inconștiente, adică într-un fel de cum mintea noastră percepe. Și e clar că mai punem și sufletul acolo, nevoile sufletului, de cei ce are nevoie să treacă, de cei ce are nevoie să conștientizeze. Da, da, da. Dar în mare parte, mintea ea rulează. Deci ea ghidează cum noi percepem. Cum noi percepem. Adică, pentru că, iată, de exemplu, luăm acest pahar cu apă. Ce putem spune despre acest pahar cu apă? E bun sau e rău? Nu e nici bun, nu e nici rău. Doar este. Iată, exact așa, în realitatea noastră, în tot ceea ce noi trăim, tot e neutru. Nu e nici bun, nici rău. Ce determină dacă un lucru e bun sau e rău? Credința mea despre acel lucru, adică percepția mea. Cum eu percep acel lucru. Dacă eu percep că apa e wow, e bună, că e dătătoare de viață, că îi ajută la detoxifiere, că ajută ca să am mai multă energie, că ajută să fiu mai conștientă, că mă conectez cu toată apa de pe toată planeta, deci cu toată expansiunea asta. Că mă conectez cu fiecare celulă din corpul meu prin această apă, că pot să o binecuvântez și îmi binecuvântez interiorul, că mă ajută ca să trăiesc și multe altele. Deci pot să zic cu sumedenie. Dacă eu am aceste credințe despre apă, deci eu pot să zic despre acest pahar că e ca un boss de aur de valoros, da? Adică e foarte, foarte, foarte valoros. Dar dacă apa ar fi că, da, apă, doar spălăm acolo vasele și mai bem un pic din așa și gata. Dar n-ar mai fi așa de valoros. Adică de felul în care eu percep, de felul în care eu știu despre această apă sau despre această lume sau despre acel obiect, despre acel domeniu, determină ceea ce eu trăiesc de fapt. Ce se întâmplă în realitate pe care eu o trăiesc. Și atunci, responsabilitatea mea care? Ca eu să înțeleg de ce eu așa trăiesc. De ce eu cred așa în astfel de monduri. De ce eu atrag, de ce percepția mea, adică felul în care eu percep din tot setul de gânduri, de imagini, de credințe, de ce tot acest amestec m-au dus pe mine să trăiesc o realitate pe care poate nu o prefer. Și dacă eu spun că am ajuns aici și că eu nu sunt fericită, da, că mă simt victimă în toată această situație, asta e pentru că eu nu mi-asum responsabilitatea pentru percepția mea. Dar dacă eu îmi asum responsabilitatea pentru percepția mea, așa cum ea este, plăcută sau neplăcută, eu pot să aleg altfel și nu mă mai simt victimă, mă simt creator sau co-creator în toată această poveste. Așa că, încă o dată, victima e cea care nu își asumă responsabilitatea percepției. Și atât eu vă invit, acum, scrieți în comentarii unde voi sunteți victime, în care domeniu din viața voastră nu vă asumați responsabilitatea percepției. Serviciu. Mhm. Mhm. Ce altceva? Unde, în ce domeniu, nu mi-asum responsabilitatea percepției. Unde eu mă simt victimă. Așa. Chiar și relații de cuplu.
Voi vreți să, să organizăm un curs de relații, relația vietrei? Ia că poate îmi dați de gândit. Așa, financiar la moment. Mhm, super. Păi iată, e o ocazie minunată să veniți la cursul pe care îl organizez la început de iunie. Acolo o să lucrăm pe financiar, pe a ne asuma responsabilitatea asupra percepției, despre bani, despre abundență, despre a primi și multe alte aspecte. Relația cu persoanele. Mhm. Ok, da? Vezi acolo unde anume și ce aspect, mai exact, da? Cu cât mai exact determini asta, cu atât mai ușor îți este ca tu să duci atenția acolo, respectiv dacă tu duci atenția acolo, tu duci energie acolo, dacă duci energie, tu duci mai multă lumină acolo și respectiv din lumină tu mai ușor o să poți scoate câte un fir, câte un fir și adică rezolva. Dacă nu este clar și o spui la general, focusul e împrăștiat, când focusul este împrăștiat și energia la fel e slabă și repede ți iei focusul de acolo și nu se schimbă nimic. Iată, să țineți minte și acest mecanism. Tot e tare valoros. Cel mai mult la serviciu, deși acum sunt conștientă și mai schimb când observ. Ok, bun. Și jobul și cu copiii. Mhm. Serviciu, relația cu banii. Super. Da. Um, un alt aspect, apropo, este tare important ca voi să determinați mai întâi să înțelegeți ce ați creat. Iată, pe mine m-a ajutat aspectul să înțeleg, dar ce am creat, care e povestea din capul meu. Pentru că, iată, eu o văd într-un fel și parcă și o simt în corp. O simt că poate nu-mi place, parcă mă epuizează, parcă mă face să fiu tristă. Și, dar eu doar o văd, doar o percep. Și iată, eu trebuie ce să fac să o cuantific în cuvinte. Deci să o spun, fie o scrieți pe foaie, fie o povestiți cuiva, fie o înregistrați într-un mesaj vocal și după aia o reascultați. Pentru că asta e tare interesant, după aia de ascultat, pentru că tu o să vezi, stai un pic, ia uite ce poveste, da? Mai întâi tu ești din personaj, că noi suntem, da, personaj, observator, și de multe ori noi suntem fie foarte mult observatori, fie, de exemplu, eu foarte mult observator și foarte puțin mi-am dat seama într-o sesiune de mea că eu foarte puțin joc din personaj. Și s-ar părea că, wow, Nadejda, ce conștientă ești, atât de mult observi și atât de conștient te poziționezi. Da, și eu tot așa credeam despre mine, până când am înțeles că eu foarte puțin funcționez din personaj. Și când funcționez prea puțin din personaj, uneori, iată pe aici scurge că eu m-am abandonat pe mine, adică sentimentele personajului, sentimentele umane, pur omenești, prin care am simțit, de exemplu, uneori frică sau furie sau așa, poate le-am trăit, dar mai mult le-am observat decât să zic, sunt foarte furioasă și gata să nu observ nimic. Deci, pe lângă faptul, deci, totul are și plusuri și minusuri, absolut totul, să știți. Adică și faptul că pot citi câmpul are plusuri și minusuri și faptul că simt foarte bine oamenii are plusuri și minusuri și faptul că sunt conștientă are plusuri și minusuri. Deci absolut tot. Dar știți cum era acum un trend pe Instagram? E că e important să vezi care sunt, care minus tu vrei să-l asumi mai tare. De exemplu, uh, să nu ai o relație doare și să ai o relație în care unele lucruri nu sunt perfecte, tot doare. Alege care vrei să te doară mai tare. Știi? Și tot așa în toate domeniile. Adică viața e plină de polarități. Totul e în polaritate, adică dualitatea. Noi de asta și cumva am venit pe pământ pentru că este jocul ăsta al dualității. Dualitatea este, ea se manifestă, vrei sau nu vrei. Lumină, întuneric, bine, rău, frumos, urât. Și încă un aspect tare interesant, că noi avem toate în noi. Deci tu ești tot universul. Deci absolut tot ce vezi în exterior, tu ai în tine. Și iată un aspect tot de vulnerabilitate pe care o să zic, observam că într-un anumit timp, parcă atenția mi se ducea și vedeam
oamenii urâți. Deci nu oameni, anumiți oameni îi vedeam urâți și parcă mă deranja faptul că, că eu văd urâți. Adică, dar de ce eu o judec? Eu nu vreau să-i judec. Dar ce treabă am cu ei? De ce energia mea se duce încolo și îmi vine să judec oameni? Dar treaba lor cum sunt, dar ce eu n-am altceva de făcut, dar începem eu să-mi dau mie argumente de ce mie mi-a venit așa gând de judecată că iată omul e urât. Dar de ce? Ca să mă ajute să mă întorc către mine, către partea mea unde să accept că și eu tot sunt urâtă. Adică da, eu mă vedeam frumoasă, dar eu sunt și frumoasă și urâtă în același timp. Deci eu nu sunt doar frumoasă, eu sunt și frumoasă și urâtă. Dacă tu te vezi urâtă, tu nu ești doar urâtă. Conștientizează asta, nu ești doar urâtă, tu ești și urâtă și frumoasă în același timp. Doar că depinde unde îți duci focusul. Și uneori, când este prea mult focus pe o parte, pe o parte a dualității, universul are tendința să-ți ducă energia și atenția către cealaltă parte, ca tu să accepti dualitatea. Ca la un scrâncep, imaginează-ți, da? Care e unul sus și unul jos. Dacă tu ești pe partea asta și tu ești jos, ca să echilibreze, te aduci ca să vezi și partea asta. Până când balanța se înclină, până când tu o accepti. Și apoi tu îți găsești starea ta de centru. Iată, de mulți probabil dintre voi, iată să-mi spuneți, vă doriți să fiți în centru, să fiți centrate. Iată, imaginați-vă și chiar simțiți acum starea asta. Iată, eu sunt centrată. Și asta vine cu o stare puternică de putere. Eu sunt centrat. Eu sunt în centrul meu. Iată, spune asta și chiar simte acum în acest moment. Eu sunt centrată și sunt în centrul meu. Oh, eu spun și trec fiori. Mă bucur că vă conectați pentru că asta o să vă aduc și vouă mai multe înțelesuri. De ce? Pentru că la început sesiunea simțeam un pic câmpul așa mai obosit și acum un pic se mai echilibrează. Așa. Și dacă noi vrem să fim în centru, înseamnă că e important să vedem polaritățile și să nu ne identificăm cu ele. Înțelegi? Face sens acum. Adică eu văd polaritatea, eu văd frumusețea, eu văd urăciunea, eu știu că le-am și pe ambele în mine, nu le judec pe niciuna, nu mă identific cu niciuna, dar sunt în centrul meu. Adică îl văd, da, sunt și așa, ok. Și, și de mai de mult a venit conștientizarea asta, doar că un alt aspect e că informația vine treptat și uneori este, ea vine la nivel de minte mai întâi, la nivel ca informație, dar după aia se așează. Adică eu cu 2 ani în urmă spuneam dau loc luminii, dau loc întunericului, armonizez dualitatea, eu nu sunt niciuna nici alta, eu sunt cea care le observă. Da, doar că uneori asta e mai întâi a venit la nivel de minte, da, la nivel de percepție, dar după aia și la nivel de trăire, în care eu să înțeleg și real să integrez partea asta. Și integrarea părții de umbră, apropo, aici tot e temă. Văd că îmi vin mai multe teme să vă povestesc, înseamnă că aveți nevoie de asta. Uh, Deci, integrarea părții de umbră, ea nu vine deodată, dar nimic nu vine deodată. Deci, absolut tot. Lucru cu emoțiile și acceptarea emoțiilor, trăirea emoțiilor vine treptat. Integrarea dualității vine treptat. Acceptarea umbrei vine treptat. Lucru cu părinții vine treptat, adică în mai multe faze. Lucru cu banii vine la fel, mai multe faze. Totul depinde de tine, de cum tu îți pur și simplu înțelegi că asta este viața și că acum poți un pic, pe urmă o să poți mai mult și tot așa. Adică să nu vrem totul deodată. Să înțelegem că totul are timpul său divin, toate se întâmplă la timpul său. Păi iată că și integrarea umbrei, părții de umbră, la mine tot a fost așa pe părți. Au fost o parte, anii trecuți, anul trecut mai mult.
După aia, iată, chiar recent a fost o parte la fel să integrez parte de umbră, pentru că mi se pare, da, iarăși, și umbra. Nu-i doar că e umbră, o figură și gata, nu. Iată, imaginează-ți, toate emoțiile pozitive au ca extensii sau ca parte cealaltă toate emoții negative. Și nu, tu nu poți să accepti toate emoțiile deodată. Tu accepti, de exemplu, acum furie sau spărare sau chestii de astea. Dar nu doar la emoții, deci umbra nu e doar despre emoții, sunt și despre anumite arhetipuri, anumite feluri de a fi. Și arhetipurile, ce sunt? Sunt anumite structuri, anumite combinații dintre anumite emoții și gânduri care creează ca un fel de personaj, da? De exemplu, mm, arhetipul salvatorului, arhetipul îngerului, arhetipul, uh, cum spune, Maica Tereza, dacă știți despre ea. Și mai multe arhetipuri, da, este să de lumină, dar mai sunt și arhetipuri de întuneric, să le numim așa. Ele nu sunt de fapt întuneric, întuneric sunt feluri de a gândi, feluri, anumite emoții, da, și ele sunt importante de a fi acceptate din interior, să înțelegi că tu tot le ai pe toate în tine, deci absolut tot, doar că în anumite momente ele se manifestă sau nu se manifestă. Și chestia, cu cât mai multă rezistență o pui la ele sau cu cât mai mult le judeci la alții, cu atât universul îți creează cadrul ca ele să manifeste, ca tu să le vezi și le accepti. Și în mine era foarte mare dilema asta că, dar de ce eu trebuie să le accept? De ce eu trebuie să accept întunericul ăsta? Dacă eu nu sunt întuneric, dacă eu știu cine sunt, dacă eu nu, dar nu vreau. De ce, dacă, de ok, hai, eu accept mental, bine, pot să fiu și aia, dar de ce eu trebuie să accept dacă eu sunt aia, dacă eu nu sunt aia? Deci aveam așa dilemă mental. Și uh, vorbeam cu Marius și că tocmai plângeam că zic, dar eu nu pot să accept că eu pot să gândesc așa, să am așa gânduri sau să vreau să-ți vreau ție rău, dacă eu nu sunt așa, eu nu-ți vreau ție rău, eu te iubesc. Și el zice, stai un pic. Uh, a-ți accepta partea de umbră nu înseamnă neapărat mm, că tu ești aia, dar că tu poți fi și aia, dar nu faci asta, da? Deci tu poți fi și aia, dar că tu nu ești. Și atunci asta mi-a dat o capacitate de a mă repoziționa. Și vă zic, mi-a fost destul de greu cumva să accept partea de umbră. Și iată o conștientizare pe care am avut-o. Parte de umbră este de fapt lumină nerecunoscută încă. Adică să vă dau un exemplu. Deci sunt mai multe mecanisme prin care se poate crea parte de umbră, dar eu o să vă zic un mecanism. De exemplu, cineva are capacități, de obicei asta le găsesc în aspecte din reîncarnare, în istorie de reîncarnare care influențează. Dar, de exemplu, cineva are capacitate de vindecare foarte bună și de a ști, de a vindeca. Și se întâmplă că la un moment dat pe cineva drag nu poate vindeca. Deci se întâmplă că nu poate vindeca, acea persoană decedează. Și apare foarte multă furia și respingerea față de Dumnezeu și gata, că nu mai vreau și așa mai departe și renunță la capacitățile de vindecare. Uh, și acele capacități de vindecare rămân în umbră, adică devin parte de umbră. Darurile devine parte de umbră. Și parte de umbră, darurile, la fel neacceptate încă, la fel la multe persoane se pot manifesta prin migrene, dureri de cap, anumite aspecte. Deci, mult timp sunt chiar multe persoane care cunosc personal și am mai auzit de la alte persoane, deci din grupuri la care am făcut parte, că exact asta s-au trezit că, cu dureri mari de cap sau cu anumite boli. De ce? Se manifestau în fizic pentru că nu și acceptau darurile. Iată și așa poate fi. Da? Adică, cumva, se manifesta pe partea de umbră, ceea ce se putea manifesta pe partea de lumină. De ce? Pentru că acolo e dureros și este furie și neacceptare. De asta e doar o istorie care, dar în general pot fi mult mai multe. Mult mai multe. Adică momente în care noi am renunțat la părți din noi și le-am pus în întuneric. Și noi de mult clar că nu le știm,
că noi suntem așa de mari. În general, dacă vreodată aveți impresia că sunteți mici, aduceți-vă aminte, măcar mental. Dacă eu cred acum despre mine că eu sunt mică, eu sunt într-o iluzie. Asta nu este adevărat despre mine. Nu, poate încă nu percep, încă nu mă simt pe mine că sunt mare, dar cu siguranță mică nu sunt. Iată, eu vreau asta să luați. Da, poate încă eu nu mă simt, nu-mi simt corp, nu-mi simt, nu înțeleg cum eu pot fi mare și poate nu știu ce a avut în vedere Nadejda. Dar hai că îmi dau timp să descoper asta. Iată, eu la asta vă încurajez. Să vă dați timp să vă descoperiți măreția voastră. Cât de mari sunteți, cât de ampli sunteți și că aveți tot universul în interiorul vostru. E alt moment, că nu l-ai descoperit încă, că nu l-ai înțeles încă, că nu te-ai înțeles încă despre tine, că nu ți-ai înțeles superputerea ta, că încă domină anumite emoții, că încă este neacceptare, judecare față de părinți, chestii care acoperă mult și te face să nu vezi. Da? Deci asta e. Nu-i problema că nu ești, e problema că încă nu vezi. Lăsați asta să pătrundă acolo unde e necesar. Deci nu-i problema că nu ești, e problema că încă nu vezi că nu ești mare, măreață. Știu că acum fiecare o să primească acest mesaj la nivelul în care este pregătit. La cineva dintre voi poate exact o să ajungă ca picătura și multe puzzle-uri o să ducă așa, pam, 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 pam. Pentru că câmpul e încărcat, adică din coduri voi să luați, adică din ceea ce eu am integrat, cine are nevoie dintre voi, cu siguranță o să accesați și o să fie ce e important. La cineva dintre voi o să perceapă doar mental, dar e ca o semânță care la timp potrivit o să se încolțească și o să fac sens ce spun eu acum. Așa că dați voie să percepți atât cât este pentru voi ați, nu vă forțați mai mult. Așa cum e bine. Așa, și asta e. Deci, noi avem părți de lumină, părți de întuneric. Multe dintre voi poate vă asociați cu întunericul, adică cu că eu nu sunt bună, că sunt proastă, că sunt de neajuns, adică vă considerați doar părțile astea de limită, de așa, dar nu e doar așa. Fiecare aspect din astea ascunde daruri foarte mari ale voastre, anumite puteri foarte mari ale voastre. Doar că cu timpul, adică când tu vrei să te uiți acolo, că există și este un program, mai ales în câmp când lucrezi, se vede că în persoană nu vrei să uite acolo. De ce? Fie că e dureros, fie că dacă se uită acolo trebuie să înțeleagă toată construcția mentală bazată pe poate rușine, vinovăție sau micime, care nu-i comod să uite. Și dacă nu este comod să uite, evident că asta doare. Și apare programul, nu vreau să mă uit acolo. Și iată, după aia, uitându-mi când zic, hai, recunosc și accept că nu vreau să mă uit acolo și dau loc. Și în timp ce dau loc, aleg că mă uit acolo. Adică când noi dăm loc, ce înseamnă? Înseamnă că eu accept că acum așa, sau până acum am funcționat așa. Până acum am funcționat din faptul că mi-a fost, n-am vrut să mă uit acolo, nu mi-era comod, mi-era prea frică. Dar acum aleg că mă uit acolo, da? Și odată ce tu alegi că te uiți acolo, energia ta se investește acolo, mai multă lumină din tine se investește acolo, din lumină, gata, tu începi pas cu pas, scoți câte una și după aia tu te cunoști pe tine. Și uneori, iată, tot din ce am observat la mine, de uneori apare tendința, gata, eu așa de mult te cunosc și eu așa știu totul și eu așa multe știu și eu așa de... cred că deja știu totul. Și că când ajungi în punctul, cred că deja știu totul, e mare probabilitatea că încă nu știi nimic, știi? Ca și cei mai mari savanți. Cine a spus că cu cât mai mult știu, îmi dau seama că nu știu nimic, da? Sau ceva de genul zis. Păi e exact așa. Și eu m-am prins, cred că am avut vreo 3 momente din viața mea în care am ajuns în punctul ăsta în care mi-am dat seama, wow, cât de mult știu, cred că mi știu. Și apare aici un program. Deci el e de bază așa ca să verifice. Zice,
Păi, dacă o să știu totul, nu o să mai fie interesant și o să pierd sensul vieții și nu o să mai fie, deci totuși viața nu are sens și așa. Deci acolo, dacă te-ai prins, indiferent că acum ești acolo sau să ajungi mai târziu, să știi că asta e o iluzie, adică măcar să știi, da? Dacă nu te-a avertizat nimeni, te avertizez eu. Că e așa, deci e important. Mai târziu o să înțelegem cât de multe iluzii erai. Sau când îți pare că, wow, ce descoperiri noi și cât de bine funcționează asta, mai bine ca orice. Deci asta e acel ceva, da, dar nu. Asta funcționează acum, dar după aia o să descoperi ceva care e și mai interesant și apoi când o să dai seama că da, stai că e asta, să descoperi că stai că tu încă nu știi multe despre univers, despre lume, despre tot. Și sunt o mulțime de feluri de percepție. Și de asta e un proces de auto-observare, de auto-observare a sinelui, de cum tu funcționezi, de ce funcționează, de ce este valabil, de ce nu este valabil. Și, odată cu asta, eu la ce vă invit, este un alt aspect interesant pe care eu l-am conștientizat. Iată aici tot, fiți atenți. Claritatea nu este un obiect... Deci, claritatea este un obiectiv, nu un scop aici și acum, cât mai repede, repede, acum să obțin claritate. Dar îl setez ca obiectiv, adică eu îmi dau timp mie să fac tot ce e necesar, ce depinde de mine, ca să ajung în punctul de claritate pentru ceea ce am nevoie. Face sens asta pentru voi? Adică foarte de multe dintre voi aveți, poate. Eu zic despre mine, pentru că deși poate peste multe aspecte deja sunt în punctul de claritate, dar unele aspecte nu. Și deci ce a fost important pentru mine să fac? În primul rând să-mi scriu povestea. Unde am ajuns, da? Iată, am ajuns în asta. Nu-mi place asta. Eu simt asta. După aia, să înțeleg că asta e doar o parte a monedei. După aia să înțeleg care au fost nevoile mele, ce am obținut din asta, care a fost superputerea pe care am obținut-o, de ce am vrut să fac, să creez această realitate. Și să vreau claritate. Deci ce fac mai departe și cum să fac. Și noi avem tendința să ne agățăm de dorința asta. Vreau claritate aici și acum, da sau da, mai repede. Și fugim disperați după claritate, vreau mai repede și ne biciuim că, dar nu am claritate și ne plângem, ne creăm, iarăși devenim victime în jurul ideii de claritate. Dar nu. Setăm că, ok, sunt aici, în punctul ăsta, dar unde îmi doresc să fiu? Păi îmi doresc asta, ok. Ca să ajung de aici acolo, îmi dau cât timp am nevoie, 3 luni, 4 luni, jumătate de an, un an, ca să ajung în punctul de claritate. Și în tot acest timp nu mă mai biciuiesc de ce nu sunt în claritate. Înțeleg că eu merg către asta, pas cu pas, și o să înaintez. Deci o să-mi fie bine. O să obțin tot ceea ce am nevoie să obțin. Așa, să citesc ce mai spuneți. Așa, facultate, job, ok, lucru, relații, așa, lucru, relații, ok. Mhm. La moment m-am prins că mi-e mult mai ușor să cad în victime, că sunt criticată în loc să iau ca feedback constructiv. Da, dar nu ești doar tu așa? Deci, ia să ridice mâna sus, cui îi place să recunoască că e victimă? Eu. Deci eu nu o ridic, mie nu-mi place. Eu o recunosc. Deci aici e un mare aspect, mai ales pentru mentori, pentru psihologi, pentru cei care lucrează cu oameni, terapeuți. Deci e un mare nevoie de putere să recunoască părțile de victimă și părțile slabe. Pentru că noi vrem să credem că așa de mult am lucrat și că gata, am ieșit din victime. Dar chiar și eu sunt victimă pe anumite planuri. De ce? Eu v-am zis de la început, da? Pentru că nu putem să construim totul ideal, perfect și atenția noastră să fie 100% în toate direcțiile. Se întâmplă că în unele locuri ajungi victimă. Nu se întâmplă.
Dar imediat ce observi, deja nu ești victimă. Dar e important să nu, acolo să nu te critici, da? Pentru că dacă te critici, ești victimă. Dacă nu te critici, pur și simplu accepti că da, ai fost victimă până acum, da, e deloc comod. Mă te fărâm așa pe dinăuntru. Dar, dar, a fost necesar. Uite, acum pot să mă felicit că acum văd. Puteam și nici să nu văd asta și să funcționez încă mult și bine din victimă. Dar acum văd. Înseamnă că acum deja nu mai sunt în victimă. Și așa că te înțeleg ce spui când zici că mm, mi-e mult mai ușor să cad în victimă când sunt criticată în loc să iau feedback constructiv. Mi-e greu să luăm feedback-ul. De ce? Pentru că e greu să renunțăm la poziția noastră. Dar odată ce ah, inspirăm și expirăm, ne asumăm și vedem, dar poate feedback-ul ăla real ne ajută. Și cum putem să-l folosim în favoarea noastră? Și asta e o continuă renunțare la identitatea noastră. Adică la ceea ce ne-am obișnuit să fim și să ne identificăm. Și în ultima vreme, iată, cu mine exact asta se întâmplă, că eu văd zonele mele unde încă de neintegritate, unde încă sau am funcționat în trecut, sau încă am continuat să funcționez, unde eu am judecat sau am judecat ceva fără să-mi dau seama. Și cum judecând eu asta am creat în viața mea, dar mai ales la părinți. Adică eu îmi credeam că nu mai judec, dar la mine e o relație foarte frumoasă. Dar subtil, în sesiune exact au ieșit unele aspecte care le judecam și pe care nu le-am accesat niciodată în felul ăsta. De asta e și frumoasă dezvoltarea personală și spirituală, că mereu e un proces de continuă autocunoaștere, autodescoperire de sine, dar și neplăcută că trebuie să funcționez ca, uite, am judecat, asta m-a adus aici, aici nu mi-a plăcut, nu-mi place, ok, hai să văd cum mă poziționez din nou, cum pot eu mai bine. Dacă părinții nu pot, dar cum pot eu mai bine. Dar fără să concurez cu ei, atenție, fără să concurez cu ei, pentru că asta e altceva. Da. Oare de aia mă văd câteodată frumoasă și câteodată urâtă? Da, de aia. Pentru că tu ești și frumoasă și urâtă. Și nici frumoasă, nici urâtă. Și ești și una și alta, și nici una și nici alta. Înțelegi? Și atunci când nu tindem atât de tare să ne identificăm că doar așa sau doar așa, și învățăm să iubim aceste părți, atunci vine și eliberarea, da? Că nu mai trebuie să susții o identitate, adică nu mai susții identitatea care e doar frumoasă sau că e doar urâtă. Una și alta, nu ok. Da. La fel și eu. Mhm. La mine este multă lume. Ok. Super. Wow. Da. Eu asta recent am conștientizat că eu de fapt sunt așa de mare, dar până acum am micșorat atât de mult. Mulțumesc că ai spus asta, Nadejda. Wow, frumos, da? Și mai este un lucru, e de fapt chiar este și o lege, pare mi se legea sincronicității. Da. Gen, adică în același moment în care tu ești mare, în același moment ești mică, dar pe altă palieră. Deci e o lege universală a universului asta. Deci în același moment în care tu ești mare într-un domeniu, ești mică într-alt domeniu. Deci sincronistic. Poate într-un domeniu ești bun antreprenor, în alt domeniu ești mic ca rol de părinte. Sau în rol de ești mic în raport în relația cu banii, de exemplu, dar ești mare în relația cu partenerul. Și e ca când apar momentele de autocritică, vreau să vă invit la un nou fel de a fi. Să vedeți, de exemplu, unde tu te judeci pe tine, de exemplu, cum tu ești în acel moment.
Și zic, ok, eu aici sunt asta, recunosc, da, mă doare din interior să recunosc asta, da, ok, dar recunosc să așa. Și în același timp să văd, dar unde eu sunt opusul, în care domeniu sunt opus, da, în care domeniu sunt super și mă descurc foarte bine. Păi uite, în acel domeniu. Ok, super, dau loc la asta. Și atunci echilibrez un pic. Nu mă identific doar cu o identitate și înțeleg, stai, eu sunt în tot universul într-o picătură, da? Eu sunt, în mine este tot universul și este tot. Observ și asta și asta. Și da, aici mi-asum să lucrez, să aduc mai multă claritate. Și ok. Și asta nu înseamnă că dacă o să lucrezi într-un domeniu și o să aduci mai multă claritate, că gata, o să fii perfect pe toate domeniile. O să fie anumite amănunte în care tot o să fii mic, adică și e ok. Și cu asta vine un fel de acceptare a vieții, acceptarea felului de a fi, acceptare că nimic nu e ideal. Unii lucruri e frumos, altele e urât. De exemplu, mm, nu vă dau exemplu ăsta. Vedem, altă dată, poate altă dată o să vă zic și despre asta. Așa. Și dacă am ajuns într-un punct în care îmi spun că nu mă mai interesează să aflu cât de măreață sunt, la nivel de suflet din toate punctele de vedere, ci doar să trăiesc. Mhm. În ultimul timp simt doar să trăiesc momentele, să mă bucur, să fiu iubirea atât cât pot, și să fiu eu. Înainte voiam cât mai mult să aflu, probabil mă duceam în spiritual prea mult, iar acum a venit partea cealaltă să mă ancorez și material. Și acum vreau să aflu pentru a vindeca aspectul de asta e normal. Adică și normal, adică de acolo tu din insuficiență, da? Din insuficiența și din dorința că nu te percepeai valoroasă, ai avut tendința să vezi, dar unde eu mă percep valoroasă, dar unde, hai, pentru că avem la nivel de idee, da, că la nivel de suflet toți suntem super măreți și valoroși și poate fără să conștientizezi asta, să știi prea multe informații la nivel de câmp, la nivel de știință care deja este în tine, tu știai că dacă o să mergi pe domeniul sufletesc, acolo cu siguranță o să-ți afle valoarea, acolo o să știi cât de wow, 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 wow ești și un pic o să-ți aducă armonizarea valorii și o să te percepi mai măreață. Dar după aia vine, ok, și cum aduc acest măreț și acest extraordinar din spiritual în fizic, în materie, în acțiuni concrete, în asumare, în viața reală. Pentru că e despre asta spiritualitatea, ca noi să găsim resurse de acolo, sensuri, înțelegeri, conștientizări pe care le putem implementa în materie în aici și acum. Și abia când noi le implementăm în materie aici și acum, da, putem să zicem că integrăm dualitatea și suntem și integrăm ambele părți. Și e ok perioada prin care treci, o să... E exact despre asta, despre a ancora, adică chiar ai nevoie aici să te focusezi mai mult. Adică cum aduci partea aia măreață, superbă, wow, care ești și care fiecare suflet este, da? Cum o aduci pe asta acum în materie, în viața de zi cu zi, prin corp. Și știi ce? Corpul, da, el are părțile lui, el are hormonii lui, care funcționează. Iată, acum eu mă focusez foarte mult pe armonizarea mea la nivel hormonal. Și evident că asta înțeleg, da? Inclusiv materie, legile materie, da? Că în materie există și delay-ul ăsta sau intervalul ăsta de timp. Adică aici este timp. Dacă în spiritual, gata, am conștientizat câmpul, pam, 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 wow, ce bine mă simt, super, gata, este. În materie, de exemplu, ca să armonizezi tot sistemul hormonal, trebuie timp, câteva luni. Și iată, aici ne învățăm pacea sufletească. Pacea sufletească pe care am obținut-o de la nivel spiritual, care am avut acces, o aducem în fizic, în armonizare și din interior, în lucru cu corpul. Sau, de exemplu, un alt aspect pe care l-am conștientizat la mine, uh, care la mine a făcut cum așa, wow, e că chiar din copilărie au fost anumite momente punctuale în care eu am simțit frică.
de care sistem eu am și uitat. Adică mi s-a părut în general că unica traumă pe care o am, asta e că a plecat mama peste hotare și gata. Și tot îmblam în terapie ca să lucrez asta, dar în general nu e despre asta. În general nu era despre mama, adică foarte puțin. Și de curând am înțeles că eu credeam că doar într-o anumită perioadă, deja când mai aproape, anumite lucruri când s-au întâmplat, atunci am simțit frică. Dar nu. Iată, eu când mi-am făcut retrospectiva vieții, eu am înțeles că, wow, dar uite și acolo am simțit frică, dar și acolo, și că au fost ca o linie logică, știi, și care s-a recreat. De ce? Pentru că emoții tinde să se propage și se repete de atâtea ori până când sistemul nervos găsește o altă reacție, un alt răspuns la asta, da? Dar iarăși răspunsul ăsta nu poate să fie la acel ceva, dar noi căutăm la acel moment care primordial care s-a întâmplat. Și evident că funcționând din acele momente, tot asta aduce și o anumită oboseală în corp, și un anumit burnout, anumite chestii pe care se lasă resimțite, mai ales că, iată, un aspect, un negativ, nu negativ, un dezavantaj, să vă zic, la capacitatea de a simți, pe de-o parte, da, plusul care, hai să zic despre ambele, da, clarsimțirea, da, dezvoltarea clarsimțirii, adică ca eu să simt câmpul, să simt corpul, să simt ceilalți oameni, trebuie să-mi dezvolt clarsimțirea. Avantajul este că eu încep să simt subtilități tot mai mult la ceilalți oameni, să pot să-i ajut mai bine, să pot să identific nuanțe, să putem să lucrăm mai profund. Dezavantajul care? Că încep să-mi simt propriile mele aspecte mai intens. Și inclusiv unele lucruri care erau acolo de demult, cum vă zic eu, da, de exemplu, de această frică din copilărie. Dar eu nu o simțeam până acum. Dacă corpul era, credeam că mă simțeam mult mai bine. Dar ei acum, dacă percep subtilitățile, percep și această frică și această chestie care tot așteaptă să fie dezolvată. Și asta e cumva dezavantajul, pe de-o parte, da? Și dezavantajul ăsta tot are avantajul, că odată, pardon, odată eu ce văd această frică și îmi asum responsabilitatea să mă uit acolo, să funcționez altfel, inclusiv să lucrez în sesiune, are un avantaj că mă eliberează pe mine, eu încep să vibrez altfel. Dar dacă o opresc doar la nivelul de dezavantaj, că wow, că simt frică și nu știu ce, tot nu este bine, tot nu sunt împlinită, tot e starea asta de a ce pierd. Și din acest aspect, adică totul are și plus și minusuri și mai devreme sau mai târziu, adică orice are și anumite aspecte pozitive și negative, care mai departe tot poți duc în pozitiv și în negativ și nimic nu e nici bun, nici rău și totul este și bun și rău în același timp. Iată, integrarea dualității, asta e tema ultimilor luni pentru mine, mai ales în ultima lună. Da. Ce fac mai departe? E o întrebare pe care mi-o pun mai nou. Eu plângeam în careva seară și mi-am spus că m-am săturat să fiu victimă. Așa, ce faci mai departe? Pun întrebare. După ce am spus despre istoria asta, când identifici istoria, înțelegi, este mai clar acum, da? E despre asta. E despre a-ți asuma responsabilitate percepție, adică să înțelegi ce te-a adus pe tine ca să percepi în felul ăsta istoria, tot ce s-a întâmplat sau ceea ce trăiești. Să-ți asumi responsabilitatea ce vrei să trăiești și să vezi ce acțiuni concrete poți face ca să ajungi din punctul ăsta în punctul celălalt. Uneori, știți care e cel mai greu lucru? Că uneori ne se pare că așa de tare, adică nu știu la voi să-mi spuneți dacă e așa, dar m-am observat la mine. Uneori, deci când e chestia asta de nou, de a face ceva nou, deși eu sesiuni fac de mult timp, iată, în ultima perioadă când am încep să lucrez pe anumite, pe expandarea mea mai mult,
Parcă am impresia că mintea mea în general, parcă e prima oară la sesiune, parcă în general nu gândește, parcă n-am vede nicio soluție. Și de multe ori nouă ne este mai greu să vedem ce este posibil pentru noi mai mult și ce vrem de fapt cu claritate. Pentru că asta e cel mai important. Noi să determinăm cu claritate ceea ce vrem. Unde tu vrei să ajungi. Dacă nu poți singur, că de multe ori exact asta, că nu, e greu singur să faci. Poate pentru cineva care e obișnuit să lucreze unul la unul cu sine, să ia caietelul, jurnalul, să scrie, e super ușor, minunat. Și eu sunt așa, uneori, dar alte ori mi-e mult mai ușor când cineva mă oglindește, adică când mă sun cu cineva și vorbesc fie cu prietena mea, fie cu Marius, fie cu un terapeut, altcineva decât cei care deja mă cunosc, în care nu m-am oglindit, știi? Și este mai ușor să vad anumite nuanțe decât eu singur ale mele, da? Și să mă ajute să determin cu claritate ceea ce vreau. Și când am determinat ceea ce vreau cu claritate și asta se simte din interior, e mult mai ușor de ajuns acolo. Da. Deci nu putem fi buni la toate. Eu cred că nu. Deci, eu cred că nu putem fi buni la toate. Putem fi buni la multe și ceea ce noi dezvoltăm ceva putem fi buni și putem să reușim, de exemplu, că aici e cu capcana, depinde, dar cu ce subtilități tu mi-ai dat întrebarea asta? Dacă tu vrei să zici că, păi, poți fi bună doar în carieră, da, am un argument pe care să-i zic iubitului. Pot să fiu bună doar în carieră, dar nu pot să fiu bună și la relație. Pardon, nu putem fi buni la toate, da? Dacă e în sensul ăsta, atunci nu, asta e o scuză. Poți fi bună și în relație și în carieră și să ai și bani, poți fi bună. Mă refer că nu putem fi buni la toate, în sensul că nu poți fi și astronaut, și matematic, și florăreasă, și să pictezi foarte bine și așa. Poți să ai multe talente și să fii bună în multe locuri, dar la toate, nu. Doar că să nu creăm din asta ceva prin care să ne creăm anumite scuze, da? Adică să fim sinceri și autentici. Ultima săptămână am avut multe momente de tristețe, așa o stare de apatie care brusc și mă ține toată ziua și nu știu cum să integrez și să explic asta. M-am ajuns să înțeleg, te rog. Da, iată, vezi exact asta. Când tu te-ai mai simțit în felul ăsta? Pentru că ea nu-i de acum. Înțelegi? Ceea ce te face nu-i de acum. Tu poți să iei de acum și să înțelegi, dar cum în general, ce te nemulțumește la viața ta și ce te face de fapt să fii tristă și cum ai vrea să fie, da. Dar nu-i de acum. Deseori în copilărie m-am simțit așa. Păi de asta, că creierul nu-i... Dacă el nu e obișnuit cu altceva și nu-i dai noi credințe, mai multă claritate, dezolvarea poate anumitor aspecte interioare, el o să tindă să recreeze asta. Pentru că asta e ceva ce el deja știe să facă. Înțelegi? Ca unui mecanic care el știe să facă ceva și după aia tu vrei să-i dai ceva nou, dar el, dacă stai nu făcut asta toată viața, el îți zice că asta nu e de mine. Da, într-o parte. Și de asta trebuie să faci ceva nou, o acțiune nouă. Evident, să dezolvi acolo și să vezi că ce conflict nerezolvat e acolo, în primul moment în care ai simțit asta, după care să faci acțiuni noi și repetitive. Adică repetiție, repetiție, repetiție și prin asta sistemul nervos percepe că este în siguranță pentru tine să funcționezi altfel, este în siguranță să simți bine, să te simți bucuroasă. Dar, de fapt, și bucuria, știți că de multe ori noi avem tendința că vrem să fim în bucurie, de asta e un pic care nu e o stare integrată. Iată, sunt emoții integrate și emoții neintegrate. Iată, bucuria nu e o stare integrată, că e ceva care simți momentan, să simți pe perioadă scurtă. Pentru că a trăi permanent în bucurie, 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 poate să ducă la epuizare de energie. V-ați gândit vreodată la asta? Dar, în schimb, poți să trăiești stare integrată, apropiată de asta, da? Poți fi stare de pace, împlinire sufletească, de entuziasm.
de claritate, claritate interioară, de claritate cu amestiment ideal, cu starea asta de bine. Și atunci, înțelegând și despre tine, eu nu le-aș secționa, știi? Iată, tot procesul ăsta al dezvoltării personale și autocunoașterii, de ce autocunoaștere? Pentru că tu te cunoști pe tine din mai multe unghiuri. Și de unghiul ăsta și de unghiul ăsta și cum ești când ești bine și când ești rău, când te simți bine, când nu ți ajunge ceva, tu cunoști mai multe laturi ale tale și nu ai tendința să te limitezi la ceva. Adică tu te înțelegi pe tine de mai multe unghiuri. Și atunci tu funcționezi dintr-un ansamblu, inclusiv manifestarea, da? Dacă tu vrei să faci bani, nu e doar despre bani acolo, adică poate mai de mult în vechea matrice, în vechea lume, cum funcționau mai de mult, era totul în jurul banilor, se învârtea totul doar despre bani concret. De atât de bună perioadă încoace și mai departe, tot despre asta o să fie, că nu o să fie doar despre bani. Nu doar despre relația cu banii, dar e despre cine ești tu. Cine ești tu, cum tu te cunoști pe tine, cum tu te uiți la bani, cum e percepția ta, cum totul se învârte în jurul banilor și cum se învârte tot în jurul tău, cum ești tu, cum e despre tine, care e percepția ta, cum tu te simți, care e energia ta, care e valoarea ta, dar cum sunt gândurile tale încolo, dar cum e copilăria ta, dar ce vrei tu, e despre tine mai mult decât despre bani. Cu această ocazie pauză, pauză de publicitate. Țin să vă invit să participați la cursul pe care îl organizez despre vindecarea relației cu banii, în care sunt 8 module, unde, pentru cei care vor varianta full, unde o să mergem așa în profunzime pe mai multe paliere pentru a aduce claritate despre asta, pentru a vă cunoaște pe voi relația cu asta și pentru a avea acces la anumite practici pe care meditații, pe care să le repetați, să identificați anumite emoții, stări, anumite convingeri. Și repetând, iată exact asta, să lucrați la sistemul vostru nervos, să dați creierul înțeles cu gata, că nu se pierde, că totul o să fie bine. Chiar dacă ești în siguranță, o să fie bine, că o să te descurci, că totul o să fie super ok, că banii nu sunt în pericol și multe altele, da? Deci o să te cunoști pe tine altfel și în același timp o să ai ocazia să lucrezi cu sistemul tău nervos, să înțeleagă că starea de bine pentru tine este în siguranță. Odată cu asta, după aia, pentru cine o să meargă la tarif mai VIP, este și crearea noi identități și cum să susții pe termen lung și așa mai departe. Așa că eu cu mare, mare, mare drag vă invit să vă alăturați pentru că acolo chiar o să lucrăm din plin. Așa. Ce alte întrebări mai aveți până mă gândesc eu ce să vă mai zic? Mm. Aici ceva mi-am notat, dar eu nu înțeleg ce am scris. Aha. Un alt aspect interesant este conexiunea cu interiorul. Că conexiunea cu interiorul e așa de valoroasă în orice momente. Deci, capacitatea de a te simți, da? Ea are dezavantaje pe care le-am și menționat astăzi, dar are și avantaje. Iată, uneori tu nu știi de ce se întâmplă anumite chestii sau care e nevoia ta. Dar capacitatea de a te conecta cu tine și de a simți e despre asta, dar simt frică, simt îngodare, e despre o anumită nevoie. Asta e foarte valoros și eu vă încurajez să vă dezvoltați. Poate o să organizez un curs mai târziu pe asta pentru a antrena capacitatea de a simți și de a lucra cu simțurile, pentru că sunt și subtilități ca tu să nu te minți că simți așa, adică prin a susține un anumit program și un șablon de gândire, dar pentru a-ți da voie să simți autentic și să recunoști ce simți, da? Dar prin asta
În primul rând, trebuie dezvoltat autenticitatea față de sine. Și recunoașterea, uh, cum spunem, fuck-up-urilor sau cum. Adică să recunoști minusurile tale în fața altora, în fața, acolo unde tu ai greșit, acolo unde n-ai avut dreptate. Spui, da, eu nu am avut dreptate. Și să poți conții asta. Nu crezi că dacă n-ai avut dreptate sau că ai greșit, gata, intri în pământ. Nu, să poți să recunoști, da, eu atât am putut sau atât n-am putut. Da. Și odată ce tu ești autentică cu tine, cu lumea din jur, asta aduce beneficii multilaterale, deci pe toate laturile. Așa că eu chiar vă încurajez să vă gândiți la asta și să vă dezvoltați conexiunea cu interior. Bine, doar și cu asumarea acelor dezavantaje, că uneori o să simțiți propriile chestii inconfortabile, de unele dureroase, alte ori așa, pe care e important să integrați starea asta. Eu sunt cu mine. Eu nu mă abandonez pe mine pe parcurs. Eu sunt cu mine chiar și când mi-e bine și chiar și când mi-e rău, chiar și când simt frică, când simt durere, când îmi recunosc mie anumite stări, când am simțit vinovăție. Eu în toate momentele sunt cu mine. Eu nu mă abandonez pe parcurs. Asta e tot e tare important. Și până la urmă, toate astea să înțelegi că totul e bine și e frumos. Zilele astea am avut o sesiune uh, cu, cu o clientă dragă în care ei zice, poți te rog frumos să-mi scrie, poți te rog să verifici, te rog dacă eu nu am depresie, că mă simt așa și așa. Zic, stai un pic, de unde și până unde începi să-ți pui diagnoze, cu depresie, cu nu știu ce. Așa, conștientizez că noi avem tendința exact asta, de a ne pune diagnoze din cap pentru că vedem la lume și vrem repede să fugim. Zic, stai un pic, până îți pune diagnoze că depresie, că plângi mult și nu știu ce, stai un pic, hai să vedem nevoile tale. Ce e acolo, de unde, până unde. Și lucrând cu ea în sesiune, arătându-i anumite nuanțe, vindecând anumite aspecte, înțelegând, zic, ce, mai ai depresie? Nu, nu mai am. Gata. S-a dus depresia. Zic că gata, nu mai aveai tendința să-ți mai pui diagnoze și gata, repede să te încadrezi într-o anumită ramă, da? Într-o cutiuță. Pentru că, de fapt, ce se întâmplă? Când noi ne punem anumite diagnoze, noi vrem ca oarecum să putem controla sau din contra, să intrăm în stare de victimă. În starea în care nu ne asumăm responsabilitatea percepției, în starea în care lăsăm lucrurile așa și lăsăm responsabilitatea noastră pe alții, adică hai că o să mă duc la medic sau la psiholog sau la psihiatru, o să-mi zic că am depresie și gata, o să pot să mă relaxez. Gata, adică îmi pun șablonul ăsta și eu în sfârșit pot să mă relaxez. Înțelegeți că în spate la nevoia asta se află nevoia de fapt, dorința de a mă relaxa sau dorința de a scoate responsabilitatea de pe mine. De asta, înainte să vă puneți diagnoze, uh, gândiți-vă, dar eu ce cred despre asta? E chiar așa? Și alte ori, pur și simplu, nu stați singure. Mai vorbiți cu cineva. Că e posibil percepția să schimbe și e posibil ca să nu aveți nevoie de diagnoze, ca să vă simțiți speciale sau în siguranță sau în dorința de control și veniți la sesiuni. Când aveți momente de astea sau cel puțin scrieți. Adică sunt aici, uneori când aveți momente și aveți nevoie de susținere, spuneți întrebarea exactă și eu uneori poate nu mereu o să vă pot răspunde sau nu o să vă răspund în aceeași zi, dar o să vă dau un răspuns care poate să vă extindă percepția sau să înțelegeți de ce așa se întâmplă sau ce este acolo. Și când o să înțelegeți asta, sau vă simțiți că sunteți auzite și susținute și nu aveți nevoie de gata să vă duceți în greu. Pentru că, da, fiecare dintre noi avem momente de mai greu, de mai dureroase, dar asta nu înseamnă că trebuie să ne izolăm, scădem în depresie sau nu știu ce. Depresia, hai să descifrăm ce e asta. Deep pressed, adică ceva
din profunzime mă apasă foarte mult. Și acolo ce trebuie de făcut? De scos din profunzime ce te apasă, ca tu să te uiți la asta, să vezi și gata, e să vezi cum. Foarte simplu să așa. Dar e important și să vrei, știi, asta, adică să vrei, tu decizi dacă vrei să fii sănătos sau vrei să fii bolnav. Da, cam asta. Cum sunteți până aici? Cum vă simțiți? Cum se percepe informația, da? Văd like-uri. Mulțumesc pentru claritate. Cu iubire. Cu iubire. Foarte multe aha-uri. Da, super. Mă bucur. Da. Și un alt aspect pe care l-am notat așa din conștiințări ce am trăit e că unele lucruri pur și simplu necesită repetiție. Adică să faci de multe ori aceleași lucruri până când să ajungi la un nivel de maestrie. Și îmi dădeam seama asta, eu despre mine am conștientizat că dacă până acum îmi trebuia o zi întreagă să petrec ca să filmez un Reels, ultimul Reels pe care l-am postat astăzi, deci ăla a fost filmat în 6 minute, poate mai puțin, poate doar 4, nu mai știu. Deci dacă alte ori o zi întreagă, acum asta că nici nu aveam timp, trebuia repede să mă conectez la sesiune și trebuia repede, acum sau niciodată, deci uneori e despre acum sau niciodată. Îmi dau seama că asta tot posibil că e un program care a dus la asta, dacă să fac, și asta este undeva și în harta mea natală, dar e un program pe care trebuie să-mi fac timp să lucrez și la asta, că lucrez sub presiune, da? Adică când programul e încărcat, lucrez, reușesc mai multe. Când programul e mai așa, parcă am tendința să stau mai mult în pat, să mă relaxez, da? Când n-am multe lucruri de făcut. Și vedeți dacă nu e și la voi așa. Dacă noi lucrăm sub presiune sau reușim mai multe când suntem mai presați. Și iată, hai să ne gândim. Cum noi am putea să um, schimbăm credința ca să lucrăm din plăcere, nu din presiune. Din a ne crea timp. Dar cu asumarea responsabilității că eu trebuie să le fac și am nevoie să repet asta. Am și eu așa program, sub presiune reușesc mai multe. Și eu funcționez așa și fac multe acțiuni când ajunge cuțitul la os. Da, dați seama ce program nasol. Dar haideți poate îl lucrăm acum, vreți? Ce ziceți? Da? Da! Yeah! Mhm. Ok. Un alt lucru pe care l-am conștientizat acum e că în ultima vreme eu am observat uh, când cineva lucrează sau face un lucru din lipsă versus când din abundență. Și am observat cum se simte asta la nivel de câmp și cum se simte la nivel chiar de corp. Și zic că eu asta acum împărtășesc cu voi toate astea ce mi-a venit așa dintr-o stare de ușor, de abundență și sper că voi să simțiți asta și să integrați starea asta, că e una bună, știi? Așa, bun. Așa, am nevoie. Deci, cine vrea să participe, vă rog, conectați camerele. Important. Eu am grijă de copil, îmi pare rău, nu pot pune camera. Bine, nicio problemă, Ana Maria, poți să rămâi în câmp și doar te conectezi cu ideea, cu conștientizarea. Fii atentă ce vine. Așa, bun. Am nevoie de cineva care să reprezinte figura grupului. E figura grupului. Hai, Aurelia, tu.
Vrei? Ok, hai eu să te... Deci grupul și îl setăm așa ca să funcționeze și pentru cei care se vor uita la asta în reluare. Bun, așa. Acum am nevoie de de cineva care să reprezinte programul, funcționez și fac lucrurile, da? Reușesc să fac lucrurile mai multe, um, din presiune. Timea, asta tu ești. Așa. Programul funcționează când simt presiune. Așa, super. Am nevoie acum de 4 persoane care să reprezinte. Nu, ok, acum și eu să... Hai mai întâi să vedem așa. Restul puteți să deconectați un pic camerele acum și acum și revenim. Așa, vreau să văd, dar ce simte grupul? Cum simte grupul? Este o încordare așa la nivel de Mm? maxilar, așa, Mhm. dar per general e ok. Da, simte, dar simte și frică la nivel de grup. O frică așa în profunzime. Acuș. Frică de învinovățire și de a fi pedepsită. Hai să spunem așa, asta o să o luăm așa foarte superficial. Puteți să repetați aceste fraze. Recunosc și accept toate cele părți interioare ale mele și pe toți cei din neamul meu și din reîncarnări care au trăit în frică de a fi pedepsiți, judecați sau învinovățiți. Și pe toți cei care au judecat și învinovățit. Le dau loc tuturor, restabilesc armonie și accept acele părți exact pentru prețul plătit. Sunt de acord cu asta. Aha, și acum vă conectați cu această stare de frică și de vinovăție din interior. Hai să le separăm un pic ca sistemul vostru să le perceapă diferit. Despletesc și separ frica de vinovăție. Văd diferența. Mhm, super, frica nu mai este, este vinovăția. O clipă. Mhm. Și acum mai spun ceva tare interesant. Despletesc și separ vinovăția de mila față de sine. Văd diferența. Mhm. Și acum altceva. Despletesc și separ mila de iubire de sine. Și recunosc și accept acele părți din mine care de fapt tânjesc după iubire, după acceptare.
a tot ce s-a întâmplat, a tot ce am făcut, a tot ce am ales, a tot ce am spus, a tot ce am văzut, hotărât. Și dau loc la asta. Și aici și acum primesc și accept iubirea dumnezeiască și îmi permit să-mi simt propria mea sursă de iubire din interiorul meu și să ofer toată această iubire tuturor acelor părți de copil din mine care sunt în așteptare iubirii și poziționare în iubire față de tot, fără judecată sau vină. Și acum vizualizează cum deasupra ta coboară ca un flux de lumină puternic, dumnezeiască, care umple corpul tău și vindecă de toată acea experiență traumatică. De tot ce a fost greu, de peste tot unde sistemul tău a fost crispat, încordat. Și pur și simplu simte cum din interiorul fiecarei celule ale tale parcă licărește așa, izbucnește un flux de lumină. Și pur și simplu simți cum fiecare celulă a ta este generatoare de această lumină. Și tu luminezi din interior. Și odată ce ești generatoare de lumină, ești și generatoare de iubire. La fel în fiecare celulă. Și simte cum fiecare celulă din corpul tău acum se umple cu iubire. Și dacă poți, accesează starea de eu sunt și pur și simplu vezi cum accesezi starea pură. Ce înseamnă starea de a fi al tău, tu ceea ce ești. Autentică. Și cum e să fii în iubire față de toate părțile din tine și față de toate versiunile tale. Din trecut și până în prezent. Și cum să continui să fii în iubire și în viitor. Și acum observă cum scoți de pe tine toată presiunea acelui adult din exterior care poate te certa, te judeca. Pur și simplu simte cum și către acel adult tot coboară un flux de lumină și de iubire acolo.
Fie că acel adult e tata sau mama, la fiecare e diferit, sau bunicii sau profesorul. Și vezi cum și către el coboară această lumină care curăță din interior și deschide inima spre și mai multă iubire de sine. Și acum simte cum se uită acel adult la tine și cum tu te uiți la el. Și pur și simplu percepe starea că ești înțeleas, că ești și că e suficient. Că ești acceptată așa cum ești. Că nu mai există judecată și vinovăție. Minunat. Și acum revină ușor aici și acum și când ești gata poți să deschizi ochii. Așa, să actualizezi percepția. Super. Ne actualizezi percepția. Mhm. Cum se simte grupul acum? Mm. Am avut niște trăiri atât de intense. Și parcă fiecare cuvânt era din viața mea, era partea mea. Da, și cu fluxul de lumină și cum tot s-a transformat fiecare celulă și fiecare și am simțit absolut tot, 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 pentru că mi-am permis să simt asta cu adevărat. Mhm. Și da, transformarea a fost așa, parcă una după alta, cum zicem, cic, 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 și gata, s-a făcut. Da, a Super. fost minunat. Mhm. O clipă, stai să mai percepi ceva în grup, Acuș. Ia spuneți așa, mă despletesc pe mine de pedeapsă și anulez pedeapsa. Că mai era o parte din, cumva, în sistem care era un pic în șoc și în stare de pedeapsă și de îngheț. Mhm. Spune, trăiesc și permit să se consume starea de panică din interiorul meu. Înțeleg că asta a fost atunci și acolo. Aici și acum sunt în siguranță. Aici și acum sunt bine. Mhm. Actualizez sistemul. Mai bine? Super. Cum se uită grupul la programul ăsta? Funcționează când simt presiune. Mhm. Parcă parcă e atât de aproape ceva parte din mine, da, care, adică inevitabil, ca și cum, Mhm. da, e ceva la ordinea zilei. Super. Iată aici spunem așa.
dar să mai simt încă un aspect. Spunem așa, recunosc și accept că eu nu vreau la asta să mă uit și dau loc. Și dacă tot am decis să mă uit, mă uit. Mhm. Aha, wow, acum ajunge la mine. Spune și recunosc și accept. Până acum, o parte din mine a ajuns să funcționeze sub presiune, sub presiunea acelui părinte, față de care mă simțeam vinovată și în frică. Și dau loc la asta. Recunosc și accept că am avut nevoie de asta până acum. Dar de aici și acum, conștientizez că se poate și altfel. Și recunosc și accept acea parte din mine care este frică să funcționeze altfel, care nu știe cum să funcționeze altfel, care este frică de responsabilitate să funcționeze altfel, care este frică să se maturizeze și îi dau loc. Hmm? Dar aici și acum sunt mare și o să mă descurc. Îmi iau puterea mea înapoi și mă conectez cu puterea mea interioară, din inima mea și din centrul voinței mele. Și știu că pot să fiu stăpână pe mine, fără să am nevoie să fiu pedepsită sau să trăiesc sub presiunea unor amintiri. Mă eliberez acum. Mm, super. Așa, ce simte programul? Am simțit toate stările, la un moment dat am simțit o presiune foarte grea pe umeri, așa, de parcă eu duceam toată greutatea lumii astea și că trebuie să fac ceva sub presiune și neapărat trebuie să fac ceva. Da, și pe urmă am simțit foarte intens în piept. Ultima asta parte în care am rostit ultimele fraze, e așa, încă se simte un nod aici, în zona asta, între Mhm, piept și gât, cumva, nu știu. mhm, Și umeri. Asta e așa ca și cum ar trebui să duc o greutate. mhm. Ce simți când te uiți la grup? Foarte multă emoție în piept, dar n-aș putea să o descriu. E așa, e amestecată, e și faină, e și combinată cu frică și combinată cu entuziasm. E interesant. Mhm. Super. Acuș, le mai lăsăm un pic, nu mergem în eliberarea celor emoții. Așa, dacă tot ați pornit camera, hai Veronica, o să fie așa. Primul beneficiu pe care îl are grupul la funcționarea acestui program. Hai Maria, tu a doilea, dacă tot ai funcționat. Ai pornit camera. Da, deci Veronica primul. Acum și o să mai avem nevoie încă de două persoane. Deocamdată Veronica, hai. Deci intră în rolul, pur și simplu te conectezi cu rolul primului beneficiu de a funcționa sub acest program. Și prima oară când particip așa, când intru într-un rol și încerc să
să mă descurc. Vezi, primul lucru care îți vine, care e acel beneficiu, adică ce beneficiem, ce beneficiază grupul, având acest program că funcționează când simți presiune. Deci, nu știu, așa am o cuprinză, o frică în piept și așa o panică. Mhm. Interesant că tu simți panică. Eu, de fapt, ce aici simt, adică primul beneficiu, eu chiar nu notez, um, se simte în putere, da? Adică, ce interesant. Adică, noi, când funcționăm sub presiune, de fapt, ne simțim în putere și în satisfacția că totuși am reușit ceva să facem. Am realizat ceva. Că dacă n-ar fi și n-ar fi contactul, de fapt, cu puterea interioară și cu decizia, dacă ar fi pur și simplu la liber, de ce, de ce în celelalte dăți nu se întâmplă? a, nu se întâmplă să realizăm. Pentru că încă nu era contactul cu... Nu aveam nici înțelesul, nu era contact cu puterea interioară și este, deci, momentul ăsta că n-aș face nimic, da? Nu fac nimic. Dar aici, cumva, beneficiu, păi, măcar ceva fac. Deci, uite cât fac și realizez. Wow, ce bravo sunt că am realizat toate astea. Aha, programul începe să fie deconspirat. Cască. Da, super. Deci, primul, realizez ceva. Mhm. Entuziasm. Ok, Marie, ia tu zi. Hai să mă conectez și cu tine. Al doilea beneficiu de a funcționa când simțim presiune. Asta e tare de tot. Vreau să-mi spui dacă tu simți ceva așa, am să vă spun ce simți. Mi-a început un pic inima să-mi bată. Mhm. Mhm. Că nu vine Ok, lasă. Hai că eu spun și tu doar să simți. aici. Hai să spunem cu toții. Deci, nu, mai întâi să vă spun ce simți. Deci, a doilea beneficiu este mila față de sine. Pentru că noi toți este așa o nevoie de a simți milă față de noi înșine. Zicem, o, mititica, o, cât te înduri, wow. Doar că cumva noi nu avem nevoie neapărat că să ne dăm asta conștient sau să înțelegem de dedesubturile și atragem situația așa ca să ne dăm toată această milă. Să zicem, da, eu sunt cu tine, da? De ce? Pe de o parte că e confundată iubirea cu mila și în loc noi să ne dăm iubire de sine, avem nevoie să ne jălim pentru ceva. Și pentru ce să ne jălim? Hai să lucrăm ca caie, să presiune. Să avem măcar de ce ne jăli și de ce să simțim milă. Și hai să spunem așa, recunosc și accept toate cele părți din mine care au nevoie să fie văzute, recunoscute, care au nevoie față de care eu să simt milă. Și toată mila din sistemul meu și din sistemul neamului meu, toată jalea de sine și pe toți cei care au funcționat din jale față de sine și care au confundat iubirea cu jalea de sine, le dau loc tuturor, restabilesc armonie și accept toate cele experiențe de până acum, exact pentru preț plătit și sunt de acord cu ele. Și acum, înțelegând asta,
legalizez dreptul meu de a-mi oferi eu mie iubire. Și de a căuta experiențe prin care să simt că mi ofer iubire și nu milă de sine. Îmi permit să schimb combustibilul. Așa. Mhm. Actualizez percepția mea. Super. Ok. Mhm. Hai să vedem Elena. Elena, dacă tu tot ai pornit camera, probabil vrei să fii și tu în rol, da? Eu recent m-am adresat, am intrat în Ok. meeting, dar da. Bun. Hai, intră pur și simplu în rolul beneficiului ascuns pe care îl avem din funcționarea din programul când funcționez când simt presiune. Pur și simplu, tu ești al treilea beneficiu. Asta tot e frumos. Mhm. Nu, E ok. Eu am descifrat ce simți tu doar fiind în rol, mie mi-a fost super clar. Al treilea beneficiu este senzația asta că eu pot. Wow, ce bravo sunt! Deci eu pot. Cum? ca o provocare. Da, da. Am îndeplinit această provocare, uite ce bravo sunt. Iată, eu vă invit să vedeți asta. Cum creierul, mintea noastră, de fapt, are nevoie ca noi să ne stabilim obstacole, să ne creăm obstacole pe care să le depășim, prin care să ne spunem, wow, ce bravo suntem! Wow, hai să ne mângâiem pe cap. Da, asta vreau să zic și eu, să mă simt văzut puternic și ca așa. Da, da. Și acum întrebarea e, pentru tot grupul, cum aș putea eu să mă simt bravo fără să-mi creez aceste momente? Să mă simt bravo, iată, de acum, din poziția zero, din start. Să mă apreciez și să mă mângâi. De ce eu trebuie să-mi creez așa lucruri poate grele, dificile, obositoare, ca după asta să mă mângâi pe cap și zic, bravo, ce bravo ești. Asta fiecare pentru sine, răspundeți-vă. Mhm. Cum aș putea să integrez starea asta de eu pot și eu pot orice și pot și aia și aia și aia să depășesc. Eu pot absolut orice să depășesc. Gata, nu mai vreau să-mi atrag situații prin care eu să mă simt obosită, epuizată și așa mai departe. Ok, hai să vedem și al patrulea beneficiu. Da, cine mai vrea să participe? Porniți camera și eu o să văd care se potrivește cel mai bine, cine vrea. Lucie, hai tu te potrivești mai bine pentru al patrulea. Al patrulea beneficiu ascuns al funcționării din programul funcționez când simt presiune. Ce simți, Lucie? Я parcă amețesc. E despre tine, probabil. Precis. Respiră, te rog, profund. Uneori, la recunoașterea adevărului sau ceva la care nu eram gata să ne uităm sau în sfârșit a venit timp să ne uităm sau când se eliberează un program mai mare sau când ne uităm la un adevăr de care am fugit, pot să fie reacții de astea că parcă un pic amețesc sau ceva. E ok. Da, știi că ești ok, ești bine. Așa, hai să vedem ce simți. Asta e tare interesant. Nedumerire, nu știu ce sunt.
Ăsta e programul că eu pot să mă retrag. Că eu pot să mă retrag, să fiu cu mine și să mă centrez. Adică cumva parcă să-mi găsesc un argument de ce trebuie să mă focusez pe mine. Că dacă nu, un pic mă împrăști sau vreau să fiu pe placul altora sau vreau să fiu cu alții sau să fac poate altceva, alte lucruri sau așa, dar aici dacă trebuie, dacă e urgent, gata, eu trebuie, ca și cum un argument ca eu să mă retrag și să fiu cu mine. Da. Da, mai ușor pentru alții ca pentru tine. Da. Mai ușor pentru alții decât pentru mine și de asta ce beneficiu că funcționez când simt presiune, ca să pot să funcționez cu mine, să mă pot retrage, să mă pot scoate din grup un pic. Da, asta e la temă. Și la mine tot. Te, te-a descoperit câmpul, da? Te-a demascat, n-ai putut să te... Exact. Mhm. Hai să văd dacă mai e necesar să mai scoatem sau nu. Tare amuzante beneficii. De acord, dar e că așa funcționează mintea. Vă dați seama? Iată așa cu așa beneficii. Mm. Nu. Pentru mine este cumva suficient aceste 4 beneficii ca noi să le vedem. Da? Să vedem. Noi funcționăm din presiune. Eu le repet ca voi să conștientizați. Deci, creierul avea nevoie să funcționeze sub presiune pentru să realizez ceva și asta dă entuziasm. Senzația de asta de entuziasm, că în sfârșit realizez ceva, senzația asta de satisfacție și apropo aici se cred careva hormoni, apropo cine dintre voi poate să caute chiar acum pe ChatGPT, ce hormoni se eliberează la realizarea anumitor task-uri. Pentru că e tare interesant, pentru că asta leagă inclusiv la nivel de secreții hormonale. Dacă puteți cineva dintre voi, cine e mai liber, chiar căutați acum. Deci asta e legată de anumite secreții hormonale și dacă sunt legate de secreții hormonale, aici e un întreg proces, un întreg mecanism. Adică de entuziasm care serotonina. Mm. Da, ați căutat acum, da? Serotonină. Adrenalina nu e doar adrenalină, e chiar e mai multe. Poate și de serotonină, dopamina poate chiar. Dopamina, da, da, dopamina. Prin realizarea anumitor task-uri ce împlinire aduce. Dar dacă noi așa nu funcționăm, evident că când ajungem să îndeplinim funcții și să îndeplinim task-uri, gata. Te aduce senzație de entuziasm, dopamină, da, păi dopamina. Suntem de ăștia fani dopamină, da? Căutăm să obținem dopamină prin asta. Vă dați seama? Și iată cum, înțelegând acest program, că noi funcționăm și avem nevoie de dopamină, de fapt, iată căutați pe ChatGPT. Prin ce moduri pot să-mi obțin dopamina sănătos și ecologic? Și vedeți că dacă tu înlocuiești și tu îți dai doza de dopamină altfel, prin moduri ecologice, prin moduri sănătoase, tu nu o să mai ai nevoie să funcționezi sub presiune, inclusiv. Dar așa funcționează mintea în stări foarte întortocheate. După aia, al doilea beneficiu ascuns al acestui program este mila față de sine. Și cum am putea, în loc de milă față de sine, să funcționăm din iubire față de sine, să ne dăm iubire constant, fără să avem tendința în care să ne chinuim așa de tare, ca să ne miluim, ca să simțim acea conexiune cu sine. Cum să ne dăm iubire, de fapt. 3. Senzație de eu pot. Cum ai putea să simți acel eu pot? Da, iată, dopamina prin sport, lumină, somn bun, învățare, creativitate. Ia că poftim. Da, deci senzația de eu pot. Cum ai putea să simți eu pot fără să-ți creezi dificultăți din astea ca tu să-ți aduci senzația asta de eu pot? Și apropo, senzația de eu pot, ea tot e legată de hormoni. E tot careva hormoni secret în interior. În senzația asta de împlinire. Da, eu pot, eu am depășit, eu asta... E tot interesant aici aspect. Și alta.
mă retrag din grupul ăsta și mă focusez pe mine. De ce? Pentru că este programul Fetița Bună, care vrea să le facă pe plac la toți. Și să fie cu toți și este incomod să zică eu am nevoie de timp cu mine. Adică nu a ajuns asta la nivel de disciplină. Eu am nevoie de timp cu mine, punct. Eu mă organizez. Eu pun asta ca prioritate. Dați seama ce subtilități. Cum se simte acum programul funcționează când simt presiune? Când a fost despachetat. Se simte așa mai ușor, parcă mă cuprinde și așa o stare de liniște, uh, aș putea să zic fericire, asta îmi vine să zic. O stare de fericire. Da, da. Pentru că de ce? Care e rolul tău? Ce de fapt tu aduci? A, bine, toate aceste beneficii, da. Da. Da, vă dați seama. Super, și acum înțelegând aceste nevoi primordiale pe care noi le avem și aducându-le altfel, nu o să mai fie presiunea aceea, nu o să mai fie programul acela. Cum se simte grupul înțelegând toate astea? Eu pot să confirm referitor la dopamina, ceea ce vine după sport. Chiar fac acum sport mult mai regulat și am început chiar cu greutăți și simt diferența. Sincer, simt o diferență mare și nu mai are cumva corpul, iată, o presiune cumva. Parcă toată presiunea se duce acolo la sport. Ea se transformă în momentul sportului. Acum am început cu greutăți. Până acum nu făceam așa cu greutăți. Și am uneori o stare de când corpul e supra-solicitat, vine momentul ăsta parcă de greață cumva. Dar după ce se finisează antrenamentul, am o stare de asta iată, de satisfacție. Dopamină. Sincer, e o satisfacție de o dopamină și după aia corpul nu are presiune. Pur și simplu are o tendință de a face totul de ușor. Mhm, Cumva mhm. acolo se concentrează tot momentul ăsta de o presiune la sport, adică o degajezi cumva, o transformi și apoi corpul lucrează deja adică și ia o doză așa, o supradoză și el deja e relaxat, cumva face totul e, Super. e Și vă dați ok. seama, iată, sportul aduce beneficii și pentru corp, scoate și presiunea asta mentală și funcționarea din programe deficitare și uite ce bine. Da. Da, asta confirm acum din ceea ce s-a așa ca o... Da, se simte o eliberare destul de profundă. Și parcă e conștientizarea ceva parcă toți așteptau o conștientizare Mhm, și ea parcă s-a aliniat așa, s-a așezat pe niște straturi care ele erau uh, m, undeva, cineva a zis, nedumerite. mhm. Și iată, acum chiar s-a făcut așa o claritate, da, la multe dintre noi, da. Mhm. Așa simt eu, e Da, o da, da. claritate, și apare zâmbetul, nu știu, fără ca să vreau, așa vreau să zâmbesc, nu știu de la ce, da, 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 da. cum zicem noi, m-am flărăsul. Super. Și Vreau să răspund, deschid tainele în câmp, da? Iată, am ascuns deschid aceste tainele. beneficii. Acum îmi dau voie să mă uit la ele și le văd așa cum sunt, da. Da, da, Iată da, aici a scris Timea că cele mai curate surse de dopamină, finalizarea tascurilor mici. Iată, poftim. Mai ales când vezi progres clar. Sportul, mers alert, sală, dans, hiking. Orice îți pune corpul în mișcare constant. Lumina naturală și soarele dimineața. Somnul bun. Învățarea, creierul adoră noutate și descoperirea. Creativitatea, scris, muzică, desen, gătit, construit ceva, conexiunea umană autentică, conversații, râs, vulnerabilitate, meditație și prezența, natură, muzica, mai ales cea care îți produce goosebumps, recunoștința și sensul surprinzător. Creierul răspunde foarte bine la ele. Da, ia ca poftim. Bun, fetelor care ați intrat în roller, vă rog să acum spuneți, mă despletez de rolul pe care l-am jucat, eu nu mai sunt acest rol,
Eu sunt ceea ce sunt. Eu sunt. Sunt. Da. Și acum puteți să spuneți, actualizez percepția mea, îmi permit să văd mai mult, să-mi asum responsabilitatea, să realizez ceva care mă entuziasmează din plăcere, din asumare, din contact cu centrul inimii și centrul voinței mele, din iubire față de sine, din știința interioară că eu pot absolut orice și din a mă alege pe mine și de a prioritiza timpul cu mine. Dau loc la asta. Da, super. Mulțumesc fetelor. Pentru mine a fost foarte curios și interesant să descoper asta. Mie chiar tot îmi era interesant. Așa că chiar a fost interesant pentru mine, cum pentru voi. Inimioare, inimioare, deci pentru voi a fost interesant, da? Și util, sper. Bun, bun, bine. Bun, păi eu vă mulțumesc pentru acest webinar, pentru acest câmp, pentru această întâlnire, că ne-am întâlnit aici, că sunteți aici cu mine și vă cuprind. Mi-a făcut o mare plăcere să împărtăș chestii, să vă povestesc, să râdem împreună și să descoperim aceste nuanțe împreună. Mi-a făcut foarte mare plăcere. Și da, iată, cine dintre voi să vrei să facem astfel de procese profunde, cred că din august, mă strădui din august, văd cum, că pe atunci mă eliberez mai mult, să organizez aspecte de astea așa mai des și va fi ca un abonament de a participa la aceste armonii interioare. Așa că, cu mare, mare drag, cine dintre voi să vrea, ne vedem acolo. Și ne mai vedem și la celelalte programe și întâlniri pe care le voi organiza. Da.